Iubiți frați și surori, doamnelor și domnilor, continuăm în studiul nostru biblic în cele 10 porunci. Deschidem cuvântul Domnului din nou la Exod, capitolul 20, de data aceasta, versetul 13. Un verset scurt, însă un mesaj extrem de profund. Exod 20 cu 13 spune în traducerea Cornilescu, clasic, să nu ucizi. Amin. Este, în adevăr, un subiect mare care a fost reluat în Noul Testament de Domnul nostru Iisus Hristos într-o manieră aparte, diferit decât îl avem noi în cele 10 porunci și, bineînțeles, nu numai Iisus, dar apostolii săi, cum este Ioan, de asemenea, au venit și au spus, cine urăște pe fratele lui este cum? Un ucigaș. Deci, iată o dimensiune nouă în legea Duhului de viață, în nou legământ pe care îl avem în Noul Testament, această lucrare odioasă, pedepsită cu moartea, cu focul veșnic al iadului, uciderea, are o dimensiune nouă în Noul Testament. Ura este considerată deja ucidere. Iisus obișnuia să spună, vi s-a spus în vechime să nu uciți, dar eu vă spun, cine urăște pe fratele lui este deja un ucigaș. Apostolul Ioan va spune același lucru în prima sa epistolă, capitolul 3. Dacă îi urește cineva pe fratele lui, este un ucigaș. Sunt aspecte profunde în această poruncă, reluată în dimensiuni noi. Deci are dimensiuni noi și atunci trebuie înțeles în dimensiunile noi ale Noului Testament. Sunt aspecte profunde și sunt cel puțin două aspecte învederate în ea. Unul este aspectul legal și celălalt este aspectul moral. Legal și moral. Termenul a ucide în limba ebraică folosit aici este ratsah. Aș vrea să înțelegeți că termenul acesta este un termen care numai de 46 de ori este folosit în Noul Testament, nu însemnează a omorî, propriu zis, însemnează a ucide. Între a ucide și a omorî este o diferență mare. Pentru că poți să ucizi un animal, dar nu poți să ucizi un om. Sau asta este mare diferență. Și atunci când Biblia spune să nu ucizi, ucizi, se are în vedere aspectul acesta moral. Adică să nu adaugi mânie, să nu adaugi mândrie, să nu adaugi răzbunare la actul pe care îl faci. De ce? Pentru că vor fi instanțe, după cum vom vedea pe parcursul prezentării studiului, în care uciderea, dacă vreți, unui om este reglementată biblic, cum va fi condamnarea la moarte, participarea în război sau apărarea personală în cazul în care cineva te asaltează cu gând răzbunător de moarte, să te fure, să te șefuiască, să te omoare, să te batjocorească. Întrebarea este, ai dreptul să te aperi? Sigur, Sfânta Scriptură dă dreptul acesta. Ne vom ocupa de aceste aspecte în studiul nostru. Deci, mesajul nostru
din acest ciclu special, cele 10 porunci, este tocmai așa cum spune Sfânta Scriptură. Să nu ucizi. Să nu ucizi. Ne vom uita la două, trei lucruri. La primul lucru la care ne vom uita este implicația legală a acestei porunci. Și apoi la implicația morală a poruncii și, bineînțeles, ne vom ocupa și ne vom uita la câteva instanțe în Vechiul Testament și în Noul Testament la care actul acesta, despre care este și greu să vorbim, de a lua viața cuiva, este reglementat sau este interzis. Deci, în primul rând, implicația legală a poruncii. Să nu ucizi. Când ne referim la implicația legală, avem în vedere două aspecte. Primul aspect este aspectul negativ și cel de-al doilea aspect este aspectul pozitiv. Aspectul negativ, frați și surori, domnilor și domnilor, este acesta în sine. Să nu ucizi. Dar întrebarea este cât de departe ne ducem cu această poruncă? Pentru că în zilele noastre și de fapt de-a lungul mileniilor, cel puțin în 2000 de ani de când este biserică, au fost oameni care au spus, de exemplu, nu-i voie să mănânci carne de animal, pentru că în Biblie scrie să nu ucizi. De aceea se pune întrebarea, cât de departe ne ducem cu această poruncă? Ne ducem, deci asta este implicația legală, ne ducem așa de departe până acolo unde a vorbit Dumnezeu. Nu ne putem duce mai departe decât a vorbit Dumnezeu. Și pentru aceia care sunt foarte vehemenți împotriva consumului de carne, de exemplu, împotriva consumului de carne animală, bineînțeles că despre asta vorbim, vreau să le spun următorul adevăr. Când Domnul a dat această poruncă, n-a dat-o cu referire la animale. Porunca prevede relațiile interumane. Acesta este primul aspect. Relațiile interumane. Nu te atinge de viața semenului tău. De ce putem spune așa? Pentru cel puțin trei motive. Primul motiv. Când Adam a păcătuit, și acum vreau să mă ascultați cu foarte mare atenție, pentru că am să vă spun niște lucruri care pentru mulți sunt taine, sunt necunoscute. Când Adam a păcătuit, a păcătuit ca și, dacă vreți, cap federal al omenirii. Păcatul lui s-a răsfrânt peste toată omenirea. Sunteți de acord cu lucrul acesta? Vreau să vă aud, da sau ba? Deci, este în gena noastră. De ce Apostolul Pavel va spune în Galateni, capitolul 5, versetele 19-21, și faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt acestea. Adică, caracteristica cărnii, vrea să zică el, este aceasta. Curvie, preacurvie, minciună, crimă. A intrat în gena noastră, ne-a afectat pe toți. Deci, Adam este capul federal al omenirii și prin păcătuirea lui, păcatul s-a răsfrânt asupra întregii omeniri. Acum, populația care s-a născut din Adam până la Noe a fost nimicită de Domnul prin potop. Care este următorul Adam, dacă vreți dumneavoastră? Care este? Noe. Noe este următorul Adam. Când a venit Noe, Dumnezeu l-a folosit pe Noe drept capul federal al omenirii.
Dacă Adam a fost capul federal al omenirii, acum Noe este capul federal al omenirii prin legile pe care Noe le primește. Auziți ce spune Dumnezeu lui Noe. Geneza, capitolul 9. Am să vă citesc de la versetul 1 la 7. Pentru că este bine să cunoaștem lucrurile acestea, numai dacă le cunoaștem în contextul acesta universal, numai atunci le putem înțelege cu valabilitate pentru toate generațiile, pentru toți oamenii, pentru toate națiunile. Dumnezeu a binecuvântat pe Noe și pe fiii săi și le-a zis: creșteți, înmulțiți-vă și umpleți pământul. La cine a zis porunca aceasta prima dată? La Adam. Dar acum Adam nu mai este, nici urmașii lui nu mai sunt. Urmașul lui este Noe acum. Și numai Noe este noul cap federal al omenirii. Pentru că de aici pornește omenirea din nou. Să apuce groaza și frica de voi pe orice dobitoc de pe pământ, pe orice pasăre a cerului, pe tot ce se mișcă pe pământ și pe toți peștii mării, vi le-am dat în mâinile voastre. Auziți acum, tot ce se mișcă și are viață să vă slujească de hrană, nu numai de acvariu și de făcut Partidul Verzilor, de hrană. Este noua lege federală, valabilă pentru omenire. Toate acestea vi le dau ca și iarba verde. Numai carnea cu viața ei, adică sângele ei, să nu le mâncați. Căci voi cere înapoi sângele vieților voastre. Îl voi cere înapoi de la orice dobitoc și voi cere înapoi viața omului din mâna omului și din mâna oricărui om care este fratele lui. Dacă varsă cineva sângele omului, și sângele lui va fi vărsat de om, căci Dumnezeu a făcut pe om după chipul lui. Iar voi creșteți și înmulțiți-vă, răspândiți-vă pe pământ și înmulțiți-vă pe el. Amin. Deci Domnul a dat o nouă lege federală, pe care n-a dat-o lui Adam, a dat-o lui Noe, este valabilă pentru toți oamenii. Deci din tot ce se mișcă, din orice animal care îți cade bine să mănânci, poți să mănânci. Dar ca să-l mănânci, trebuie să-l omori, să-l ucizi, că nu-l poți mânca de viu. Și nici nu cred că o să te apuci să mănânci un animal de viu. Asta este primul argument. Deci o lege federală, valabilă pe întreg pământul, este valabilă și astăzi. Al doilea argument pentru care Dumnezeu, când a dat cele 10 porunci și când a reluat această poruncă în nou legământ sub Iisus Hristos și a adăugat: chiar dacă urâți, sunteți criminali, sunteți ucigași, al doilea argument este legea lui Dumnezeu. Dumnezeu a cerut ca în fiecare zi la cort și la templu să se aducă ce? Ce să se aducă? Jerfe! De cum se aduceau jerfele? Vii? Mielul acela care trebuia să se aducă seara și dimineața trebuia omorât, ucis. Prin urmare, un extremism de tipul acesta, nu mâncăm carne pentru că nu este voie să ucidem, este numai extremism. Este o învățătură demonică, să nu se supere nimeni pe mine, și dacă se supără, I don't care. Deci, pentru că, pe adevăr, vă supărați degeaba. Este un demonism de tip oriental, numai în budism, în brahmanism, în confucianism se spune să nu mănânci din carne, pentru că mănânci din Dumnezeu, vaca e sfântă. Și s-ar putea să te mănânci pe tine, sau pe părinții tăi, sau știu eu, pe
bunicii tăi care s-au reîncarnat în vacă sau în iepure sau în șobolan sau I don't know, nu știu ce. Deci trebuie să, nu suntem ironici, trebuie să ne uităm logic și biblic și teologic la cuvântul lui Dumnezeu și la realitatea în care trăim. La implicația aceasta legală. Deci legal, Domnul a cerut jertfe. Și al treilea argument, dacă vreți, este practica lui Iisus Hristos. Am să vă întreb pe dumneavoastră, a mâncat Iisus Hristos carne cât a fost pe pământ? A mâncat? Vă teme să spuneți da, ha? Ca să nu supărați pe ver sau pe cine. Citiți Biblia și în Biblie spune da. Și după ce a înviat din morți, n-a pregătit el mâncare de pește pentru apostoli și a mâncat împreună cu ei? Păi și peștele e carne. Dacă mă invitați la dumneavoastră, la o mămăliguță cu pește, să știți că vin. Deci, aceste trei argumente. Și dacă vreți, mai este un argument tot legat de Mântuitorul Iisus Hristos, când El face această afirmație și spune în Evanghelia după Marcu, spunea aceste lucruri dezlegând toate bucatele, toată mâncarea. Deci, legea federală pe care a dat-o Dumnezeu prin Noe, valabilă pentru toată omenirea, este valabilă și astăzi, pentru că este o lege federală pentru omenire. Porunca Domnului nostru Dumnezeu de a aduce jertfe este o lege care, dacă Israel ar funcționa astăzi după legea lui Dumnezeu, tot așa ar face. Și nu uitați că înainte de a doua venire a Domnului nostru Iisus Hristos, Israel va relua slujirea lui Dumnezeu prin jertfe. Israel va relua slujirea lui Dumnezeu prin jertfe și, spre dezamăgirea multora, trebuie să o spun, inclusiv în mileniu, la cel de-al patrulea templu care se va construi, se va relua slujirea lui Dumnezeu prin jertfe, în locul cinei Domnului va fi jertfa de la templul, cel de-al patrulea templu. Apoi, Iisus Hristos personal, ca om, a mâncat din carnea animală. Sigur că el a mâncat miel, a mâncat mielul de Paște, dacă vreți, pentru cei ce nu înțeleg, a mâncat mielul de Paște cu apostolii săi, a mâncat pește, a mâncat vită, bineînțeles, și de asemenea cuvântul Domnului spune că el a dezlegat toate bucatele. Prin urmare, porunca să nu ucizi, aspectul ei legal, este legat de relațiile interumane și nu de autoritatea omului peste toată lumea animală, peste toată lumea păsărilor, peste toată lumea peștilor, peste tot, pentru că Dumnezeu l-a făcut pe om să fie stăpânul acestui pământ. Și trebuie să înțelegem acest adevăr în această împrejurare și în această circumstanță. Este aspectul negativ, deci negativ, să nu ucizi, nu se referă la poziția omului față de lumea animală, ci se referă la poziția omului față de semenul său. Și când ne referim la poziția omului față de semenul său, a nu ucide are următoarele conotații în viața de fiecare zi și în viața scripturală. Deci, a nu ucide în sensul a nu atenta la viața semenului tău. Uitați-vă, sunt 9 aspecte. Este crima
sau omorul, deci nu omorâ pe semen. 2. Este sinuciderea, nu-ți lua viața. 3. Este eutanasia, notați acest lucru, eutanasia, care este votată deja în câteva state, în Statele Unite, în Oregon, cel mai aproape de noi, cred că și în Washington, dar în Oregon cu siguranță. Eutanasia însemnează a omorâ din milă. Ați auzit bine. Dacă în familie s-a născut un copil handicapat, din milă, după legea umană, poți să mergi la doctor și să-i spui, dă-i o injecție să moară. Dacă cineva suferă de scleroză multiplă, de exemplu, și să chinuie amarnic, eutanasia însemnează moarte din milă. Te duci la doctor și spui, dă-i o injecție să adormă și să nu se mai trezească niciodată, să moară. Dacă cineva e bolnav de cancer și are dureri cumplite și nu-și mai poate reveni, ca să nu mai sufere încă 6 luni de zile, vă dau așa un exemplu, dă-i o injecție să moară, este eutanasia. 4. Avortul. Avortul este parte din această poruncă, să nu ucizi. 5. Complot pentru omor. Deci dacă cineva plătește pe altcineva ca să meargă să omoare, este similar cu a ucide. Similar cu a ucide. Avem texte în 2 Samuel 11 cu 15, 12 cu 9, avem text în Deuteronom 21, 6 la 7, în Matei 27. De ce credeți că Pilat este vinovat? Pentru că Pilat, care a zis nu găsesc nicio vină în el, dacă n-a găsit nicio vină în el, ce trebuia să facă în continuare? Spuneți-mi de asta, ce trebuia să facă? Să-i dea drumul. Deci, dar dacă Pilat nu i-a dat drumul lui Iisus și a zis, hai că vi-l dau pe mână, răstigniți-l, Pilat este la fel de vinovat ca cei care l-au răstignit. Apoi este martirajul, oameni care omoară pentru credință. Este războiul. Războiul nu este plăcut Domnului, pentru că războiul este o lucrare învățată. Dacă vă uitați în textele din Isaia 2, 2 la 4 și Mica 4, 1 la 4, spune că va veni o vreme când oamenii nu vor mai învăța războiul. Dacă nu-l vor mai învăța, însemnează că războiul nu este ceva așa la întâmplare, ci este un lucru învățat. De aceea avem armată, de aceea sunt învățați soldații să omoare. De aceea suntem învățați să urâm. Să urâm națiunea aceasta, să urâm poporul acesta, să urâm pe omul acesta și când avem ocazia să-l strângem de gât. Apoi, în Biblie avem asasinarea de caracter, care este crimă, omor. Proverbe 18 cu 21 spune, puterea vieții și a morții unde stă? Unde? În limbă! Nu în cuțit întotdeauna, nu în pistol întotdeauna. În limbă! Așa cum au zis contemporanii lui Ieremia, hai să-l omorâm cu vorba. Așa cum sunt astăzi, internetul este plin de minciuni la adresa noastră, la adresa mea, dacă aveți Facebook, eu nu am Facebook, însă este un Facebook pe nume de Lazăr Gog, un fiu al satanei, îi spun așa, pentru că numai satana minte în fiecare zi, și-a asumat identitatea mea și în fiecare zi are Facebook pe numele Lazăr Gog. Dacă ați cerut prietenie pentru Facebook pe Lazăr Gog, să știți că eu nu v-am acceptat niciodată, nu v-am cerut niciodată, nu sunteți prietenii mei, sunteți pentru că vă păstoresc și vă iubesc în Domnul, eu nu am Facebook. Însă, cum am spus, un fiu al satanei care vrea să-mi asasineze caracterul în fiecare zi, a deschis Facebook în numele meu, pentru că fiind un nume cunoscut, toată lumea aleargă acolo unde este cunoscut.
Romani 1, 29 la 30 vorbește despre acest lucru de semene. Și apoi, a omorâ este pedeapsa capitală. Geneza 9, 1 la 7, despre care v-am citit, Exod 21, cu 28 la 32, Levitic 24, cu 17, și apoi 21 la 23, Roman 13, cu 4, 1 Timotei 1, cu 9 la 10, și Fapte 25, cu 11. Aici, făcând o paranteză, vreau să spun tuturor, potrivit Sfintelor Scripturi, pedeapsa capitală este biblică, nu este nebiblică. Deși în Biblie scrie să nu ucizi, Biblia nu se referă la pedeapsa capitală. Pentru că avem legea federală, deci universală, pe care Domnul a dat-o lui Noe și prin Noe la toți oamenii, a spus, cine varsă sânge, îi se va vărsa sângele. Așa spun. În Roman 13 cu 4 spune cuvântul Domnului că Dumnezeu a rânduit guvernul să poarte sabia și să pedepsească răul. Iar dacă citiți în Fapte 25 cu 11, dacă puteți spune Fapte 25 cu 11, apostolul Pavel, vorbind în apărarea lui în fața lui Agripa, împăratul Agripa și în fața guvernatorului Festus, spunea, dacă am făcut vreo nedreptate sau vreo nelegiuire vrednică de moarte, nu mă dau un lătur de la moarte. Dar dacă nu este nimic adevărat din lucrurile de care mă părăsc ei, nimeni n-are dreptul să mă dea în mâinile lor. Cer să fiu judecat de Cezar. Apostolul Pavel recunoaște valabilitatea pedepsei cu moarte. Pedepsa cu moarte, pedepsa capitală, adică condamnarea celui care a vărsat sânge, care a omorât un om pe nedrept, din ură, din răzbunare sau din mândrie, din interes personal, trebuie să fie pedepsit cu moarte. Aceasta nu este să nu ucizi, nu intră sub această jurisdicție. Care este aspectul pozitiv în poruncă? Aspectul pozitiv are trei dimensiuni. Prima, să nu omori, este în primul rând o poruncă cu referire la mine personal, la tine personal. Să nu comiți sinucidere. Să nu comiți sinucidere. În Sfânta Scriptură sunt cazuri, șase cazuri de persoane care au comis sinucidere. Ahitofel, 2 Samuel 17 cu 23. Și cauza sinuciderii lui Ahitofel este mândria. Dacă nu s-a mai ascultat de sfatul lui, din mândrie și din prostie, pentru că mândria merge în mână în mână cu prostia, s-a sinucis. Apoi, al doilea caz este împăratul Zimri, a domnit doar 7 zile, 1 împărați 16 la 18. Zimri a complotat, s-a făcut împărat și a realizat că este idiot, dacă vreți, adică inept pentru slujba aceasta de împărat. Dar i-a trebuit, din mândrie a vrut să fie împărat, a complotat, a ajuns împărat și pentru că a văzut că este inept, falimentar, s-a sinucis. Abimelec, judecător 9 la 54. Abimelec s-a făcut împărat, descendent din Gedeon, și de asemenea, din mândrie, a zis către cel ce-i purta armele, lovește-mă cu sabia și omoară-mă, pentru că atât a mai rămas puțină viață în mine. O femeie a aruncat și m-a lovit în cap cu o piatră de moară sau cu ceva și
Era o rușine în Orientul Mijlociu să mor de mâna unei femei. Tot așa este și astăzi. De exemplu, acești idioți criminali numiți ISIS, să-i ferească Allah să-i împuște vreo femeie, că nu mai ajung în raiul lui Mahomet niciodată. Nu sunt glume, acesta este o realitate. Se tem să nu fie omorâți de o femeie, că după legea lor, care este o lege demonică, prostească, sălbatică, nu pot să ajungă în rai. Nici așa nu o să ajungă, dar mă rog. Apoi avem pe Samson, judecător 16:23-31. Aceasta este singura sinucidere în Scriptură care este onorată de Dumnezeu, dacă vreți. Samson a zis să mor împreună cu filistenii. Și sinuciderea lui Samson este văzută ca un act de eroism sfânt. De ce? Nu l-a ascultat Dumnezeu dacă Samson era în continuare un om lepădat de Domnul. Pentru că dumneavoastră trebuie să înțelegeți. Este în templul acesta filistean, un templu imens, construit din blocuri de piatră masive. Dacă numai pe acoperiș sunt 3.000 de oameni. Imaginați-vă că sunt înăuntru. Poate alți 3 sau 5.000. Și dacă această clădire, în stilul de construcție atunci, se sprijină pe 2 colone din piatră imense și Samson reușește să miște colonele acestea și să cadă toată clădirea pe ei și pe el, numai puterea Duhului Sfânt a putut să facă lucrurile acestea. Sunteți de acord? Și de nu sunteți de acord, vă mai dau un argument care să vă ia îndoiala, pentru că văd că unii aveți îndoială în inimă, se vede pe fața dumneavoastră. Uitați-vă în Evrei 11. Sunteți de acord că Evrei 11 este lista eroilor credinței cea mai mare? Sunteți de acord? Acum nu puteți să mă contraziceți, pentru că aveți Biblia. Și acolo ce spune cuvântul Domnului? Și nu mi-ar mai ajunge timpul să vă vorbesc despre Samson, despre David, ia uitați cu cine îl pune, despre Samuel, despre Iefta. Auziți? Deci Domnul l-a iertat pe Samuel, pe Samson, pentru că s-a pocăit și sinuciderea lui a fost considerată un act de răzbunare divină pe vrăjmașii Domnului. De aceea, mai mult, nici noi nu putem să comentăm decât ceea ce este în Scriptură. Apoi avem, al cincilea caz, împăratul Saul, 1 Samuel 31:4-5. Saul, de asemenea, a cerut să fie omorât, deci dacă el a cerut, este considerată o sinucidere. Saul a fost lepădat de Domnul. Și apoi, cel de-al șaselea caz, cel mai celebru, care credeți că este? Iuda. Iuda, dacul nostru. Iscariotean, americanul, dacă vreți. Iuda Iscariotean. El s-a sinucis pentru faliment în planul lui de a face cu Domnul ce a vrut el. Deci, partea pozitivă este aceasta. Ai grijă de viața ta, nu te sinucide, pentru că sinuciderea în Biblie, afară de un singur caz, este un păcat care duce direct în fundul iadului. În fundul iadului. Nu putem încuraja pe nimeni și îmi pare rău că în ultima vreme și printre noi, comunitatea română din America, au fost mulți tineri și bărbați în toată vârsta și persoane în toată vârsta care și-au luat viața, s-au aruncat de pe acoperiș, în România la fel, au luat droguri în cantitate mai mare, am fost la înmormântarea unora dintre ei. Nu putem să mângâiem familia, să spunem, poate că totuși Domnul în ultim moment
când ei s-au aruncat în cap sau când au luat drogă, au zis, Doamne, iartă-mă și ajung în rai. Nu pot să încurajez pe nimeni. Nu este dreptul nostru să vorbim în felul acesta. Chemarea noastră este să vestim Evanghelia Lui Dumnezeu în adevăr, așa cum este Evanghelia. Ai grijă de viața ta. Al doilea aspect este omuciderea, adică respectă viața semenului. Respectă viața semenului tău. Nu atenta la viața nimănui, pentru că nu este dreptul tău, nu este dreptul meu. Este dreptul lui Dumnezeu să ne cheme, așa cum va spune în Psalmul 90, tu chemi pe fiii oamenilor înapoi și le zici, întoarceți-vă, fiii oamenilor. Asta este dreptul lui Dumnezeu. Nu este dreptul tău și nu este dreptul meu. Afară de război de apărare, afară de pedeapsă capitală și afară de apărare personală și a familiei în caz de asalt cu moartea împotriva ta, împotriva mea. Aceste cazuri sunt date în Scriptură unde putem să ne apărăm și moartea nu este încadrată în ceea ce porunca spune să nu ucizi. Și apoi este pozitiv un al treilea aspect. Deci nu comite sinucidere, ai respect pentru tine, ai respect pentru semen și al treilea, ai respect pentru Dumnezeu. Pentru că sunt oameni omorători de Dumnezeu. Omorători de Dumnezeu. În ce sens? În sensul în care neagă pe Dumnezeu. Fac lucruri care sunt împotriva lui Dumnezeu. Este ceva similar și sper să înțelegeți ce vă spun acum cu ceea ce Apostolul Pavel va spune în 1 Tesaloniceni 2:15. Cred, vedem, dacă punem pe ecran. Apostolul Pavel spune că 16. 1 Tesaloniceni 2:16. 15 sau 16. Să vedem. 15? Uitați, iudeii aceștia au omorât pe Domnul Iisus și pe proroci și pe noi ne-au prigonit. Nu plac lui Dumnezeu și sunt vrăjmași ai tuturor oamenilor. Foarte mulți iau versetul acesta neînțelegând ce spune Apostolul Pavel și dezvoltând un antisemitism similar cu condamnarea la moarte eternă pentru mulți, pentru că cine te va blestema, va fi blestemat, spune legământul necondiționat între Dumnezeu și Avraam, adică între Dumnezeu și generația de oameni care se vor uita cu gând rău la poporul evreu. Sunt oameni care, prin tot ce fac, vor să nege pe Dumnezeu, să se ridice înaintea lui Dumnezeu. Este și o teologie. Au dezvoltat-o nemții din nefericire. Se spune teologia morții lui Dumnezeu. The death of God theology. Teologia morții lui Dumnezeu. Și chiar prin anii 60-70, când iară s-a reactualizat, teologia aceasta s-a născut prin secolul al XVIII-lea, mai sigur, s-a dezvoltat mai tare de către teologi raționaliști nemți, a fost reluată prin anii 60, mișcările hippie, anii 70, și se spune că într-o zi un ziarist l-a abordat pe Billy Graham, care era cel mai în formă evanghelist la ora aceea, din toată lumea, și cred că a fost, și i-a pus această întrebare. Domnule Graham, ce părere aveți despre faptul că a murit Dumnezeu? La care Billy Graham ar fi răspuns, ce n-am auzit? Că eu tocmai am vorbit cu el, zice, vreo 5 minute în urmă.
pentru că se rugase. Și tu m-am vorbit cu el cu 5 minute în urmă. Sunt oameni care neagă existența lui Dumnezeu. Și din aceasta negare, omoară glasul lui Dumnezeu în om, conștiința. Deci este un aspect legal. În al doilea rând este aspectul moral. Aspectul moral. Să nu ucizi. Este un aspect moral. De ce ucid oamenii? Deci, care sunt motivele pentru care oamenii ucid? Sunt câteva aspecte pentru care oamenii ucid. Am să vi le dau. În Biblie cel puțin 5 le avem, 5 cauze pentru care oamenii se ridică împotriva vieții semenului. Primul aspect este Satana. Ioan 8:44 spune, el este un mincinos și un ucigaș, de la început. De asemenea, Ioan 10:10 spune, hoțul nu vine decât să fure, să ucidă și să distrugă. Deci cei care îl neagă pe Dumnezeu și trăiesc sub influența diavolului, aceștia nu-și fac probleme de conștiință să-l folosească pe semen ca pe un obiect dispozabil, ca pe un scutec pe care îl folosești și îl arunci. Omul este pentru folosința lor personală. Este influență demonică. Doi, al doilea aspect pentru care oamenii comit crime este mândria. Matei 15:19, Marcu 7:21. Este mândria. Da. Oamenii cred că sunt mai importanți decât alții și aceasta este mândrie. Și când te crezi că ești mai important decât alții și ai drepturi mai multe decât alții, te vei trezi că nu, că ai motivație să atentezi la viața cuiva. Trei, este firea pământească, propriu-zisă. Este în gena noastră, datorită păcatului adamic. Galateni 5:21 spune, printre faptele firii pământești, dacă puneți Galateni 5:21, uitați-vă ce am moștenit noi de la Adam. Deci, această lege federală, pismele uciderile. Uciderile înseamnă nu numai vorbirea de rău, asasinarea de caracter, ci și dorința aceasta în mulți oameni de a ucide, de a lua viața. Este firea pământească. Patru, al patrulea argument pentru care oamenii omoară, deci moral, este ura. Deuteronom 19:11. 1 Ioan 3:15. Puneți 1 Ioan 3:15. Cuvântul Domnului ne spune clar lucrurile acestea, pentru că cine urăște, oricine urăște pe fratele său, este un ucigaș. Și știți că niciun ucigaș n-are viață veșnică rămânând în el. Ură. Și apoi, un al cincelea argument pentru care oamenii comit omor, ucidere, este iubirea de sine pentru plăcerea personală. Acesta este avortul. Cine face avort, face pentru plăcere personală. Deci în cele mai multe cazuri. Pentru că, zice, nu mai pot crește un copil. Nu vreau să mă fac de râs. Nu vreau să mă fac de rușine. Dar de ce te-ai făcut de râs? De ce te-ai făcut de rușine? De ce te-ai dedat la plăcere să ajungi acolo? Să ai un copil, să concepi un copil și acum să-l omori. Pentru conveniență personală să-l omori?
Deci este iubire de sine pentru plăcere. Cauze ale uciderii. Și apoi, un alt aspect moral este cel legat de natura lui Dumnezeu și de dragostea lui Dumnezeu. În cuvântul Domnului spune: acesta este cuvântul pe care l-am avut de la început. Să vă iubiți unii pe alții, nu ca și Cain, care a fost de la cel rău și a omorât pe fratele său. Suntem în 1 Ioan. Dragostea față de semenul nostru, nu contează culoarea lui, nu contează etnia lui, nu contează sau a ei, nu contează nimic. Dragostea din Dumnezeu nu ne dă voie să ne gândim să mergem până acolo să asaltăm viața cuiva. Și al doilea lucru este nu numai dragostea din Dumnezeu, este viața din Dumnezeu. Viața nu e de la noi. Viața este din Dumnezeu. De aceea orice asalt și orice oprire a vieții cuiva este o oprire a binecuvântării Domnului pentru persoana aceea și de aceea judecata lui Dumnezeu este o judecată aspră. În final, în prezentarea de astăzi, aș vrea să vă arăt din Scriptură, deci cel de-al treilea lucru pe care vreau să vi-l arăt sunt aspecte biblice legate de condamnare la moarte. Aspecte biblice legate de condamnare la moarte. Deci, condamnarea la moarte a cuiva este biblic. Nu se încadrează în legea să nu ucizi. Nu se face cu ușurință condamnarea la moarte a nimănuia. Însă Biblia ne spune instanțele în care are loc condamnarea la moarte. Și am să vă prezint aceste instanțe. Crima. Deci, asaltul la viața cuiva este condamnat la moarte. Exod 21 cu 12, Levitic 24 cu 17. Omorârea copiilor, fie avort, fie sacrificarea lor la satanism, la demonism și la religii demonice, așa cum era și în vechime. Levitic 20 cu 2. Erau condamnați la moarte prin aruncarea cu piatră. Omuciderea. În Vechiul Testament, dacă cineva din greșeală omorea pe cineva, putea la rândul lui să fie omorât. Dar la omucidere, deci second degree murder, dacă vreți, asta înseamnă o crimă, o moarte săvârșită din greșeală. Ai mers la lucru, ai stăiat un copac împreună, copacul s-a răsturnat pe cel care te-a ajutat. Aceasta este omucidere. Avea dreptul să fugi într-o cetate de scăpare, 6 care erau în Israel, acolo să-ți spui cazul și să rămâi acolo și dacă rămâneai acolo, nu erai condamnat la moarte. Apoi Biblia ne spune că dacă cineva avea un bou care știa că e nărăvaș și dacă vede oameni, omoară oameni, persoana aceasta era condamnată la moarte. Dacă vreți, adaptat pentru astăzi, dacă cineva construiește o casă, folosește materialele cele mai proaste și cere prețul cel mai mare, și la un vânt casa se prăbușește pe cei care au cumpărat-o și cade, cel care este vinovat este cel care a făcut casa. Este cel care a făcut casa. Este condamnabil la moarte după Vechiul Testament. Exod 21 cu 29. Mărturia falsă.
împotriva cuiva care trebuie să-și apere viața. Deuteronom 19, cu 18 la 21. Apoi, un lucru care este la mod în zilele noastre, pe lângă mărturie falsă, este răpirea de persoane. Exod 21 cu 16, Deuteronom 24 cu 7. Deci răpirea de persoane este condamnabilă cu moartea în Vechiul Testament. Apoi, neglijența față de părinți este condamnată la moarte. Exod 21 cu 15 la 17, Levitic 20 cu 9, Deuteronom 21 cu 18 la 21. Tot în Vechiul Testament sunt păcate sexuale care sunt condamnate la moarte. Și am să vi le spun pentru că în societatea în care noi trăim, în care fiecare face ce vrea, pentru că așa este legea țării. Legea țării nu semnează și legea biblică. Să înțeleagă toată lumea. Amin? Legea țării nu semnează legea biblică. Nu ne scutește legea țării. Incestul, adică relații intime cu mama, cu mama vitregă, cu soră vitregă, cu nepoată, cu soră vitregă, cu soră personală, cu mătușă, cu noră, cu cumnată, cu fiică vitregă, dacă n-am spus, cu nepoată vitregă, cu soacră. Acestea sunt păcate condamnabile cu moartea în Vechiul Testament, prin ardere de vii. Necastitatea, Deuteronom 22, cu 21 la 24, de asemenea. Adulterul și păcatele sexuale nenaturale, homosexualismul, lesbianismul, Levitic 18 cu 23, Levitic 20 cu 10 la 16, Exod 22 cu 19, Ezechiel 16 cu 38 la 40, Ioan 8 cu 5, sunt condamnabile cu moartea. Adulterul fiicei unui preot, condamnat cu moartea prin ardere de vii, Levitic 21 cu 9. De asemenea, adulterul celor căsătoriți, Deuteronom 22 cu 22. Vrăjitoria este condamnabilă cu moartea în Biblie, Exod 22 cu 18. Astăzi este foarte la modă să fie canale care să vorbească despre paranormal, dar să nu vorbească despre vindecări divine. Idolatria este condamnabilă cu moartea, Exod 22 cu 20, Deuteronom 13 cu 6 la 11. Profeția falsă a unui om care se pretinde că e profet, Deuteronom 13 cu 5 și 10. Blasfemia, Levitic 20 cu 10 la 16, condamnabilă cu moartea. Asumarea slujbei, slujbelor sfinte de cineva care n-a fost chemat pentru slujbe sfinte. Numer 15 cu 1 cu 3, numer 13, 3 cu 10, numer 18 cu 7 și încălcarea sabatului era condamnată cu moartea, Exod 31 cu 14. Frați și surori, doamnelor și domnilor, în concluzie, trebuie să spunem din nou următorul lucru. Să nu ucizi nu este o poruncă simplă. Este pe cât de scurtă, pe atât de adâncă, pe atât de profundă. Este o poruncă care reglementează relațiile interumane și nu relațiile omului cu lumea animală, în nici într-un caz. Dar bineînțeles că porunca aceasta are aspectele ei și are scutirile ei în ceea ce
ați putut să vedeți și să înțelegem și am putut să vedem, este războiul, autoapărarea și pedeapsa capitală în cazurile în care oamenii au comis crime, au comis din ură, din mândrie, fapte ireprobabile, fapte urâte. Au atentat la dragostea lui Dumnezeu și la viața lui Dumnezeu în noi. Să ne rugăm Domnului să fim oameni care să știm să iubim pe semeni și niciodată să nu ne lăsăm dominați de patimi care pot duce la fapte oribile. Pentru că ați văzut mândria personală, ura, plăcerea personală, invidia și dominația satanică a minții pot duce la lucruri de felul acesta pe care Biblia le condamnă. Dumnezeu ne-a chemat să trăim în pace, să trăim în relații de dragoste cu semenii noștri, dragoste în sensul de respect, pentru că asta este dragoste despre care vorbește Scriptura, și să vedem că viața fiecăruia este la fel de importantă ca și viața mea și ca și viața ta. Și dacă pot salva pe cineva, aceasta îmi va aduce răsplată eternă, pentru că pierzând pe cineva nu-mi poate aduce altceva decât pedeapsă eternă dacă am murit în păcatul acela și n-am apucat să mă pocăiesc de el. Dumnezeu să se îndure de noi, de fiecare, și să putem să pătrundem în tainele și în adevărul acestei învățături, pentru ca trăirea noastră să fie una după voia lui Dumnezeu. Când vom continua peste 2 săptămâni studiul nostru, spun peste 2 săptămâni, pentru că de azi într-o săptămână este Joia Mare și vom avea cina Domnului și vom vorbi despre evenimentele de la Joia Mare, vom vorbi despre porunca a 7-a, să nu comiți adulter. O poruncă care este actuală în toate generațiile, inclusiv în legământul cel nou.